România în direct cu Cătălin Striblea la Europa FM. Bun găsit, bine ați venit la cea mai importantă dezbatere din România. Mi-a rămas în minte fotografia cu care New York Times a deschis ziarul de ieri, prima pagina ziarului. O familie care încerca să fugă și care a căzut și a murit întreagă, părinții și copiii, sub bombardamentul rusesc. Și îmi dau seama că din țara aceea este foarte greu să și pleci. E complicat să faci lucrul ăsta și nu mai zic de luptă și de toți oamenii curajoși care sunt acolo. Emisiunea de astăzi este pentru milioanele de femei și copii care au plecat din Ucraina și pentru cei care au rămas să lupte acolo. Pentru câteva milioane de femei din țara vecină, ziua de 8 martie nu poate să vină decât cu un singur gând, acela ca bărbaților, fiii cei dragi să se întoarcă vii acasă. Trăim sub privirile noastre cea mai mare catastrofă umanitară din acest secol și cred că cea mai mare din Europa modernă. Războiul scoate ce este mai rău din oameni, dar la oaltă cu asta vine și o forță teribilă a umanității. Mii de femei din țara vecină au ales să lupte. Altele și-au scos copiii de sub tirul rusesc, au găsit puterea să plece de acasă și să-și schimbe viața în jumătate de zi. Au intrat în trenuri supraaglomerate, au mers pe jos 20 de kilometri cu copiii în brațe ca să ajungă la graniță. Iar noi aici am făcut ce am putut. Am dat corturi, adăposturi, apartamente împrumutate și unele au noroc că pot rămâne, altele că pot pleca în alte țări. Dar nu toată lumea a avut acest noroc. Vă rog, nu uitați acest lucru. Emisiunea de astăzi este dedicată, spuneam, acestor oameni a căror viață este distrusă și tuturor femeilor care și-ar dori astăzi ca familia să fie reîntregită. Cred că este de datoria noastră să le îmbărbătăm, să le ținem moralul sus și să le dăm o mână de ajutor. Și dacă auziți emisiunea de astăzi, să știți că de la casă la masă până la donații, cu toții putem ajuta. O să vă dau imediat întrebările și o să vă invit să intrăm în dialog. Știu că o parte dintre voi sunt deja înscriși. Înainte însă vreau să vorbesc cu un jurnalist care de curând a fost în tabăra de la Siret. Este vorba de Vitalie Cojocari de la Euronews România. Știu, vă întrebați când o să emit. O să emită foarte curând aici în România. O fotografie făcută de Vitalie face în conjurul internetului, pentru că e neobișnuită pentru un ziarist. E în brațe cu o copilă ucraineancă. Vitalie vorbește limba, de asta au și putut comunica. Și e un semn al umanității. Salut, Vitalie Cojocari! Salut! Te salut pe tine și toți ascultătorii, toți cei care sunt acum și ne aud și care pot să vadă această... cei care au putut să vadă această poză. Desigur, poate că se întreabă ce s-a întâmplat acolo. Detaliile le-am povestit, dacă vrei putem să povestim și acum. Mila o cheamă pe fetița asta. Câți ani avea? Mila are 7 ani. Este chiar din Kiev și întâmplarea face să fie dintr-un cartier distrus acum al Kievului. Se numește Bucea, unde pozele care ne vin de acolo ne arată niște distrugeri groaznice, al doilea război mondial. Asta putem să spunem despre cartierul respectiv. Și ce m-a surprins foarte mult este că voia să vorbească, efectiv. Își dorea să comunice. Oamenii, jurnaliștii, cei care erau acolo, nu prea vorbeau rusa, ucraineana, da? Și ea a venit la noi pur și simplu ca să vorbească. Din ce mi s-a explicat ulterior, deși ne-a cerut ciocolată, îi lipsea foarte mult comunicarea cu oamenii pentru că a stat câteva zile într-un adăpost. Ce ți-a povestit? Și mi-a povestit despre tatăl ei, că a rămas acolo, mi-a povestit despre un unchi pe care tot îl cheamă la fel Vitalie, despre un cățel care i-a ros mingile de tenis, lucruri din acestea mărunte, dar care din gura unui copil făceau atmosfera aia de război mult mai ușor de înțeles și de acceptat cumva, pentru că copiii care sunt acolo, ei nu percepeau războiul ca pe ceva foarte dur. Ei se jucau, ei erau veseli și îndulceau atmosfera aia gri
tristă. Mai are frați, surori, veniți? Cum arată familia ei din România, Vitalie Cojocari? Ea era împreună cu mama ei, stăteau într-un cort, în tabăra din Siret. Tatăl a rămas în Kiev. Și cam atât din ce am înțeles din poveștile lor. Încercau să ajungă, din ce am înțeles iarăși, în Germania. Nu ar fi rămas prea mult în România. Până la urmă, voi ați filmat acolo, în această tabără de la Siret. Ce se alege în general cu oamenii aceștia, sau în ce mod își ar putea vedea ei viețile în România, în special mamele cu copii mici care au ajuns la noi? Foarte mulți dintre cei cu care am vorbit îmi spun că vor să plece din România, mai bine de jumătate dintre ei. Cei care rămân doar pentru ca să aștepte să se termine războiul și ulterior să se întoarcă la ei acasă. În general sunt femei cu copii și femeile mă întrebau dacă au unde să-și înscrie copiii la școală, pentru că și lor le este clar, războiul va dura. Mi-amintesc și de o femeie care spunea că fetița ei era tlicnița, ceea ce înseamnă în română excelentă, cu rezultate excelente la învățare, la învățătură, și că și-ar fi dorit să o dea la școală. Cei care pleacă vor să ajungă în Italia, în Germania, în Franța, mulți dintre ei. Cei care rămân se îngrijesc mai mult de copii, nu și de un loc de muncă, pentru că cel mai probabil nu o să stea foarte mult în tabără. Tabăra de la Siret este doar pentru o perioadă, cât își fac casele, cât timp găsesc pe cineva care să ia acasă și ulterior să vadă ce se întâmplă, dacă se pot întoarce, dacă se termină evident războiul. Vitalie Cojocari, mulțumesc tare mult. El este jurnalist Euronews România. Îl puteți citi și pe Facebook cu toate poveștile sale, care sunt impresionante, și cu această fotografie care multora le-a pus un nod în gât. Mulțumesc pentru prezența în această emisiune. Europa FM îți prezintă adevărata față a războiului. Ce avem noi de făcut astăzi e simplu și vă încurajez să facem lucrul ăsta. Vreau să le trimiteți un mesaj femeilor și copiilor curajoși din Ucraina. Da? Vă dau acum numărul de telefon 0372069599. Îl repet, puteți să ne sunați de peste tot din lume. 0372069599. Ce mesaj le transmiteți de 8 martie acestor femei din Ucraina? Ce poveste este cea care v-a impresionat cel mai tare? Ați întâlnit astfel de familii despărțite? Le-ați dat ajutor? Ce vă povestesc? Ce vă spun ei? Și încercați să vă puneți un pic în locul acestor oameni. Ați avea puterea să faceți toate lucrurile pe care le fac ei acum, ca să-și păstreze viața și normalitatea? 0372069599. România în direct începe acum. E și pe Facebook. O să mergem în tabără la Siret undeva în jumătate de oră, dar înainte vorbim cu Gabriela. Salutare, bine ai venit la noi. Bine v-am găsit. Mă bucur că emisiunea de astăzi este despre asta, pentru că dimineața m-am trezit fix cu gândul ăsta. Întâmplarea face că aseară am găzuit o mamă cu, adică începând de aseară, am găzuit o mamă cu doi copii din Ucraina și mă gândeam câtă putere îi trebuie unei femei să părăsească locul unde a crescut, unde a născut, unde a trăit până acum, cu doi copii mici, urcându-te într-o mașină, stând 22 de ore în vamă și apoi conducând și traversând o jumătate de țară ca să ajungi în casa unor străini până la urmă. Dar cred că toate mamele au puterea asta. Toate mamele pot să facă lucrul ăsta și pot să facă asta pentru că mamele, într-o situație ca aceasta, au totul de pierdut. În ce stare de spirit erau? Erau foarte obosiți, dar au găsit puterea să zâmbească atunci când au ajuns la noi. E o mamă cu un copil de 9 ani și un copil de 9 luni.
să mergi sute de kilometri cu un copil de 9 luni care îți plânge în spate, să te oprești la fiecare 10-15 kilometri, să îl schimbi, să îl hrănești, să îl liniștești, nu e simplu deloc. Îmi dau seama, bănuiesc că cel de-al doilea copil a avut o mare contribuție în a-și ajuta fratele sau surioara. Cu siguranță, siguranță, și e un băiat de nădejde cel mare. Da, mă bucur că au ajuns la noi. N-am avut aseară, nici n-am îndrăznit să-i întrebăm ce planuri au, dacă vor să rămână mai mult în România, dacă vor să plece mai departe. Probabil că urmează în zilele următoare să vorbim cu ei și să vedem cum putem să-i ajutăm. Din partea noastră au toată susținerea atât cât vor să stea, dar cu siguranță toți își doresc să ajungă cu bine înapoi acasă. Da, dacă mai exista acasă, să știi, Gabriela, că de fapt da, asta pentru este... Pentru unii dintre ei, cu siguranță, nu mai există deja acasă. Da, asta e marea problemă. Mulțumesc tare mult de prezența ta, mulțumesc că dați ajutor. Uitați-vă și pe site-urile guvernamentale, Dopomoha este unul dintre ele. Vedeți acolo cum puteți ajuta. E foarte important să facem lucrul ăsta. Cristi, salutare! Astăzi trimitem un mesaj femeilor curajoase din Ucraina, fie că sunt acolo la ele, fie că sunt aici la noi. Salutare! Salutare! Aș vrea să vă spun două povești. Începând din prima zi și chiar cu o zi înainte, am fost în contact cu studenți și profesori de la Universitatea din Kiev, cu care suntem parteneri, și în principal cu studente și profesoare care ar fi putut pleca. Și de la început le-am oferit tot sprijinul nostru și le-am spus că oricând reușesc să plece, găsesc aici sprijin în toate felurile posibile. De fiecare dată răspunsul lor a fost mulțumim, apreciem și atât. N-au venit încă, n-au plecat de acolo. În primele zile erau în Kiev, în buncără, și le-am întrebat dacă au mâncare, dacă au căldură, dacă au apă, dacă au... Și răspunsul care m-a cutremurat așa un pic a fost că e tot în regulă, pe noi ne-a călit Maidanul. Da. Și asta a fost, primul moment în care am zis că puterea pe care o au și de care dau dovadă e incredibilă. A doua poveste s-a întâmplat ieri, când am venit din Vama Siret cu o mamă, cu un copil de aproape 2 ani, și din curiozitate am întrebat, i-am spus povestea asta și i-am întrebat-o de ce aleg să rămână femeile acolo. Și ea mi-a zis că dacă n-ar fi fost fiul ei, ea n-ar fi plecat. Toată familia ei acolo, toate surorile, mama, bunicile sunt acolo și că e nevoie de sprijinul lor în ceea ce se întâmplă acolo. Și singurul motiv pentru care a ales să plece, după ce a plecat din Odessa în 26, abia seara a trecut vama în România. Deci din 26? Singurul motiv a fost, da? Din 26, da, a ajuns în Cernăuți și abia seara a reușit să treacă în România și urmează să plece mai departe spre Spania. Și singurul motiv a fost fiul ei. Altfel ar fi rămas. Care e copil mic, da, în sensul ăsta. De asta, da, a făcut alegerea asta. Are aproape 2 ani. Și restul, soțul și restul familiei sunt acolo, nu? Sunt acolo, da, sunt acolo. Unii au plecat spre vest, alții au rămas în Odessa și nu numai, în mai multe orașe, și aleg să rămână, să facă ce pot femeile face în situația asta, și asta înseamnă de la mâncare, la a camufla tankuri, la a face absolut orice pot. Tu ești unul dintre cei care oferă ajutor sau cum îi întâlnim pe oamenii aceștia? Da, încerc împreună cu colegii de la Liga Studenților din Târgu Mureș, cu mai mulți oameni care și-au oferit sprijinul de la început, să ajutăm cum putem pe oricine putem.
Fabulos. Felicitări pentru munca voastră. Asta mi se pare foarte important. Puținul pe care putem să-l facem în situația și asta. Felicitări pentru că reușiți să țineți sus moralul acestor oameni. Îți mulțumesc tare mult, îți doresc spor la treabă. E foarte mult de treabă zilele astea. 30.000 de copii ucraineni sunt în România. Statul român le-a promis integrarea și la școală. Sigur că e greu de realizat, dar e aproape obligatoriu. Nu știm cât va dura povestea asta. Poate să fie vorba de săptămâni, poate să fie vorba de luni. Pentru unii dintre ei, școlile nu mai există. Apoi, viața normală pe care o presupune școala nu mai există. Țin minte un lucru povestit de un fost coleg zilele astea pe Facebook, care are o familie de ucraineni acasă, șocat și ei de ceea ce li se întâmplă. Spunea că la un moment dat își pregătea copiii de școală dimineața și s-au trezit oamenii speriați și s-au uitat către ei și au zis: ah, școală, ce viață normală. Au constatat, da, copiii români se pot duce la școală. Marius, salutare, ești la România în direct. Astăzi avem un mesaj pentru femeile curajoase din Ucraina. Ce le spunem? Salutare, aș vrea să încep prin a transmite acest mesaj de o primăvară frumoasă și mult curaj și sănătate femeilor ucrainiene. Eu... inițial n-am vrut să spun numele, este Marius Bănică numele meu, sunt președintele Asociației Horeca Oltenia. Am întâlnit la Craiova în primă fază o femeie cu un copil în vârstă de 12 ani, oameni pe care am căutat să-i ajutăm așa cum am putut noi, le-am oferit cazare, le-am oferit ceea ce am putut noi. La scurt timp am fost sunat de către cineva de la o asociație caritabilă, care avea în grijă 15 persoane, și anume 7 adulți și 8 copii, care veneau din Ucraina. Poveștile sunt... sunt cumplite. Am ceva emoții pentru că... Încet, nu e. Suntem între prieteni aici și știi ce contează foarte tare? Contează... nu numai faptul că ajuți, că voi în industria voastră sau tu personal din avutul tău pui la dispoziție acestor oameni ajutor. Contează foarte tare și că te-ai hotărât să vorbești, să suni la radio, să le povestești oamenilor. Pentru că resursele sunt și ele limitate și la tine acasă, și la statul român, cu cât suntem mai mulți, atât, cum să zic, putem contribui. E un efort cumplit și atenție, Marius. Pentru mine este o bucurie că întâlnesc oameni solidari care reacționează la nevoile refugiaților, dar totodată nu înțeleg de ce în 2022 trebuie să ocupăm teritorii, trebuie să facem lucruri care, după mine, sunt de ordinul trecutului. Nu cred că este cazul în 2022 să ducem un astfel de război. Nu cred că este cazul ca oamenii, populația, inclusiv poporul rus, să îndure asemenea atrocități. Ai dreptate. Ce... În 2022 pretindem că suntem niște oameni civilizați care ne putem duce neînțelegerile pe plan economic sau eu știu de ce natură ar fi ele, prin discuție, prin dialog. Nici de cum prin înarmare, adică eu am copilărit cu acea cursă a înarmării. Da, aș vrea să-mi trăiesc vremurile astea într-o cursă a dezarmării. Dacă s-ar putea. Aș prefera ca țările civilizate să dezarmeze, să nu mai existe bombe atomice, să nu mai existe arme, să nu mai existe armată. Chiar dacă și atunci când vorbim de armată, vorbim de niște oameni care au niște joburi, dar în niciun caz să ducem o astfel de vreme. Tu îți dai seama la câte probleme aveam noi în viață? Țineți minte ce emisiuni făceam acum 2 săptămâni? Ce probleme aveam noi în viața noastră în România și câte aveam de rezolvat? Și brusc această oroare se împustește asupra noastră. Și brusc descoperim că sunt oameni care au nevoie de un ajutor teribil. Câți oameni ai acum în grija ta? În momentul de față au mai rămas 13 persoane. Urmează să plece 10 dintre ele către Hanovra. Am găsit înțelegere la o companie de turism care le va plăti biletele. Problema este că 3 persoane vor rămâne pe motiv că un minor nu are niciun fel de document la el. Da, știu povestea asta. Și atunci va trebui să facem toate demersurile către ambasadă pentru a obține documentele necesare de plasări.
Da. Urmează să mai vină unul dintre voluntarii unei asociații, se deplasează chiar astăzi la Isaccea pentru a mai aduce un număr de familii. N-aș putea, familii incomplete. Incomplete, da. Știm, este vorba de femei și de copii. Femei și de copii. Asta e viața. Acum, Marius, mulțumesc tare mult. Felicitări vouă că ajutați. Și suntem la început. Criza asta umanitară ar putea să se adâncească. Sorin este la România în direct. Astăzi, mesaje și povești cu oameni curajoși din Ucraina. Salutare, Sorin. Alo, bună ziua. Bună ziua. Într-adevăr, Sorin, e o problemă cu legătura telefonică. Știi cum se zice în România? Hai, întoarce telefonul, du-te la fereastră, așa stai într-o poziție. Te aud acum, așa. Mai bine, hai să încercăm. Încercăm? Da. Te aud acum. Se aude, e bine. Ziceam că în mare parte, nu știu ce aș putea să le transmit femeilor, mamelor, venite în România din Ucraina, sau cele din Ucraina. Eu sunt aproape de graniță, stau în zona lor. Fac și o parte dintr-o generație veche de ucraineni. Da. Dar ca idee, într-o altă zonă, am auzit o întrebare de-a ta, îmi zicea că noi ce am face noi sau da. Cum am gândit-o. Când a început războiul, țin minte că m-am dus dimineața într-o cafenea și erau 14 bărbați se gândeau cum să plece din țară. Serios vorbești? 14 bărbați se gândeau cum să plece din țară. Am întors înapoi acasă și am spus la nevastă mea că să ne pregătim, că trebuie să ne pregătim cumva și noi. Nevastă mea, fiind din Republica Moldova, a zis, eu am venit în țara asta unde mi s-a oferit, mi s-a deschis o ușă, mi s-a oferit studii din partea țării, din partea României. Mi s-a oferit cazare gratuită. Eu trebuie cumva să întorc lucrurile astea către țara respectivă. Și atunci mi-am dat seama că ea, fiind din Republica Moldova, are o altă mentalitate față de noi. Nu ți-am zis eu la acum o oră când am lansat emisiunea asta că femeile din partea asta de lume sunt mai tari ca bărbații? Da, am auzit-o și am rămas plăcut surprins. Și dacă eu eram în prima fază hotărât și eu, vorba aia cu geanta pregătită, acum trebuie să mă duc cu ea, dacă e cazul. Deci. Am înțeles. Da, mi se pare formidabil. Să-i transmiți soției tale salutările noastre și gândurile noastre bune de aici, de la România în direct. Mi se pare formidabil gândul ei. E multă lume sau e lume care a rămas în zonă dintre cei refugiați, în zona voastră de nord? Nu prea asta lumea. Încercăm și noi să ajutăm cum putem, să ne ducem și noi spre ei, spre oamenii care îi întrețin sau, nu știu, îi țin în cazare. Încercăm și noi să îi ajutăm și pe acei oameni, că și acei români, și acelor români le este greu, pentru că au și ei case mici, în același timp mai bine familii, și încercăm și noi cât de cât să ajutăm, dar în mare parte majoritatea vor să plece în exterior. Da. Mulțumesc tare mult. Hai să zic așa, noi ar trebui să facem, știu că majoritatea lumii vrea să plece spre centrul Europei, e mai bine, se câștigă mai bine, dar ar trebui să încercăm să-i oprim cumva pe acești oameni aici, să le oferim ceea ce putem, să vadă că și viața în România poate fi destul de bună, pentru că România are forță de muncă, are nevoie de forță de muncă. O să facem imediat această discuție. O să mergem în tabăra de la Siret în două minute, dar înainte vreau să-l aud pe Vasile, care stă de ceva vreme pe fir. Salutare, Vasile! Bine ai venit la România în direct! Ne auzim? Pare că nu ne auzim cu Vasile. Hai să vedem, o să refacem legătura cu Vasile, dar am prins-o la telefon pe doamna Gabriela Alexandrescu, care este președinta organizației Salvați Copiii, care de mai bine de o săptămână face lucruri incredibile pentru a ajuta pe oamenii care sunt în diverse tabere și care trec granița. Bun găsit, doamna Alexandrescu. Știu că sunteți în tabără la Siret. Trebuie să fie ajuns. Bună ziua, astăzi. Sunt chiar în mamă la Siret, după control pașapoarte, suntem noi, Salvați Copiii, da, sunt aici. Câți oameni aveți în grijă în momentul ăsta, doamna Alexandrescu?
Cer scuze. Până acum am lucrat, am oferit suport pentru aproape 6.000 de persoane, peste 3.200 de copii și restul mămici sau bunici sau mătuși și în general oamenii care ajung în România sunt femei, persoane vârstnice și copii. Dar în mare parte mămici și copii. Cam o treime din totalul intrărilor, de aproape 300.000 până acum în pe teritoriul României, o treime sunt copii ucrainieni. Noi suntem prezenți în 11 puncte, suntem în cele două tabere de refugiați, ridicate acum de câteva zile la Siret și Rădăuți. Suntem la border, la frontieră, la Isaccea, la Siret și Șomputa Mare și suntem în toate centrele de primire solicitați de azil, de la Rădăuți, de la Galați, de la Șomputa Mare, de București și din Timișoara. De asemenea, am deschis și câteva puncte pentru centre, să zicem, spații prietenoase pentru copii în Gara de Nord. Chiar aseară am finalizat, pentru că și pe acolo ajung foarte mulți oameni din Ucraina cu copii care au nevoie să stea în tranzit o perioadă mai lungă. Și aici ne implicăm noi, să avem grijă de copii, să le informăm pe mămici și despre tot ce înseamnă România și drepturile lor aici, să avem spații prietenoase pentru copii, să oferim suport emoțional și, bineînțeles, bunuri de imediat ajutor. Doamna Alexandrescu, acum sigur că toată lumea vrea să sară să contribuie. Trebuie să ne învățați, adică să ne spuneți. Știu că se pot face donații și la dumneavoastră și la alte organizații sau prin site-urile guvernamentale, dar orientați-ne un pic. De ce este nevoie și cum am putea contribui? Ne ascultă acum 500.000 de oameni. Ce e cel mai bine de făcut? Cel mai bine e de direcționat ajutorul financiar către organizații neguvernamentale sau autorități locale. Oamenii care vin, în primul rând, au nevoie de informație, să știe pe teritoriul României cam ce legi se aplică, dacă vor să ceară azil, cum să o facă, dacă vor să călătorească mai departe, cum se poate face asta, dacă vor să-și încarce telefoanele, unde să-și le încarce, dacă vor să mănânce, unde se poate face lucrul acesta. Deci trebuie informare, în primul rând. Oamenii, în valurile acestea care au venit, sunt oameni care au posibilități materiale, nu sunt foarte săraci sau n-au nevoie de, de bunuri, de mâncare, de îmbrăcăminte foarte multă, ci îmbrăcăminte doar de iarnă, mănuși, căciuli, pături. Și au nevoie, desigur, de niște spații calde în care să stea un pic până își aranjează transportul. România este o țară de tranzit. Oamenii nu stau foarte mult la noi, cel puțin până acum. Intră, pleacă sau se aranjează plecările și au nevoie de spațiile acelea unde ajung, să fie cald, să fie informat, să fie bine primit, să mănânce, totul să se organizeze în jurul acestor intrări la frontieră, centre de azil și spațiile din care iei nodurile de transport, să zic așa. Deocamdată toată lumea aici, în vamă, e foarte solidară. Fiecare oferă un ceai cald, o supă, un popcorn, fiecare ce poate. Sunt foarte multe organizații aici. Dar, în special, informare, spații calde, suport pentru mamă-copil, spații prietenoase pentru copil și orientare pentru călătoria lor pe mai departe. Mulțumesc, și suport emoțional. Mulți uită, poate o îmbrățișare e formidabilă uneori. Gabriela Alexandrescu este președinta organizației Salvați Copiii, salvațicopiii.ro. Dacă vreți să colaborați cu ei, noi cei de la Europa FM îi sprijinim. Sunt acolo toate datele și modul în care puteți contribui. Vă puteți uita acolo și cu sumă mică de bani sau cu spațiu de cazare. Asta ar fi absolut formidabil.
Europa FM îți prezintă adevărata față a războiului. Mai avem 10 minute, poate chiar mai puțin, din România în direct. Astăzi v-am cerut un mesaj pentru curajoasele femei din Ucraina, cele care astăzi își protejează copiii chiar și aici sau în largul Europei. Olga, salutare, bine ai venit la România în direct. Bine v-am găsit. În primul rând aș vrea să vă spun că noi trăim această dramă chiar în familie. Fratele meu este preot de 17 ani în Ucraina, are 7 copii, 5 ai lui, câțiva înfiați. Din fericire a reușit să îi aducă pe toți în siguranță aici. Și bineînțeles că avem foarte multe cunoștințe în Ucraina. Am încercat să-i ajutăm pe mulți să ajungă în siguranță aici. Cel mai mult m-a impresionat o familie cu 3 copii. Mama însărcinată în 7 luni cu gemeni. Au plecat din Harkov. Au făcut vreo 3 zile pe drum, condiții destul de grele. După ce au reușit să treacă vama, mamei s-a rupt apa. Erau speriați, nu știau unde sunt, ei erau cu mașina. Întoiu nopții ne-au sunat disperați să ne întrebe cum ar putea să cheme salvarea, nu știau limba, nu am încercat să-i ajutăm și am stat cu telefon, am stat cu ei în telefon, cu cei, până la urmă au reușit să cheme ambulanța, i-au ajutat cineva în stradă. Sunt bine acum? Mă gândesc că sunt bine, doar că, nu știu, mă gândesc că sunt și eu mamă, am 2 băieți și știu cum ne-am pregătit, adică cât timp ne-am pregătit înainte să vină pe lume copii, adică nu așa ar trebui să vină pe lume acești copii. Dar știi că... Bineînțeles că mama era... Poftim? Această naștere e și simbolul că viața merge mai departe, știi? Și că o să așa le reparăm este. Pe toate. Spuneai ceva de da. Mamă. Da. Bineînțeles că mama era speriată, copiii rămăseseră în mașină, era îngrijorată pentru ei, erau speriați că nu am absolut nimic, nu se pregătise pentru cei mici, dar până la urmă s-a rezolvat totul. Noi am eu și cu asociația Centru Creștin din București, am cazat foarte multe familii aici în sectorul 6, majoritatea, și ne-am gândit ce am putea face mai mult pentru acești copii, aceste mame, mai ales că multe dintre ele sunt profesoare, educatoare, n-am avut joburi ca și noi, și am vorbit chiar zilele acestea, suntem dispuși să deschidem un centru educațional pentru acești copii. Adică unde să-și continue studiile, da? Studiile, acum, în momentul acesta, unde să aibă o activitate educațională, sportivă, adică acești copii să nu stea doar în case unde sunt cazați, să au nevoie de socializare, și chiar să le oferim și mamelor un mic job. Spune-mi, Olga, copiii fratelui tău unde sunt astăzi? Sunt în România? Da, sunt în România, sunt în București. La fel i-a primit o familie generoasă. A fost foarte generoasă cu ei, fiind și mai mulți. Au avut nevoie de un spațiu mai mare. Sunt bine acum, da. Și fratele tău e bine? Fratele meu este bine, se gândește să se întoarcă înapoi, căci are biserica acolo, el a venit să-și pună copiii și soția la adăpost. Din păcate, cred că va trebui să se întoarcă, deși sunt riscuri mari și nu, ne da, facem. Vă înțeleg durerea și vă mulțumesc pentru ajutor în numele acestor oameni. Olga, mulțumesc tare mult! Spor la treabă în toate lucrurile pe care le faceți. Marcela, salutare! Ai venit la România în direct. La mulți ani! Bună ziua, Cătălin, și bună ziua tuturor!
În primul rând aș vrea să le urez putere să reziste și să-și păstreze speranța și credința că există oameni buni și că la un moment dat toată nebunia asta se va termina. Să vă spun ce m-a impresionat cel mai mult, mama unui copil, adică are trei copii, unul dintre copii, Sara, este în Iași cazat momentan, a întrebat-o: mamă, dar seara asta iarăși o să auzim explozie și va trebui să fugim? Scuzați emoțiile, nu se datorează vorbitul indirect cât acestor amintiri. Trec prin niște momente extraordinar de dure familiile astea. Dar totodată vreau să urez la mulți ani tuturor femeilor din România pentru spiritul lor de solidaritate și empatie. Bineînțeles și bărbaților, dar azi fiind ziua femeii, m-am oprit la ele. Da. Da, să știi că, da, multă lume dă dovadă de curaj și multă lume o să ajute zilele astea. Tu cum i-ai cunoscut pe oamenii aceștia? Sunt la tine? Sunt... Din întâmplare, nu sunt la mine, că eu, din păcate, nu am posibilitate să cazez. Sunt vorbitoare și de limbă rusă. Am văzut o postare pe Facebook, era o familie în Vama, în Albița, și căutau unde să poată dormi o noapte, în Iași. Știind că amicul meu oferă cazare, l-am sunat, poți să? Da. Au venit. Acum deja sunt plecați, asta se întâmpla luni, acum au ajuns deja la Amsterdam, familia respectivă, dar au lăsat numărul de telefon, numărul meu de telefon altora. Aha. Și am intrat în cerc. Și acum? S-a format și o comunitate frumoasă în România, în toată România, că eu azi căutam cazare pentru cineva la Sovata, deja aveau numărul meu de telefon, mi s-a spus, da, avem locuri disponibile. Deci așa au început și așa continuă. Sperăm să nu, pentru că să continuăm mult timp. Da, sperăm cu toții să oprească. Mulțumim, Marcela, pentru ajutor. Vă mulțumesc pentru mesajele de astăzi. Vă mulțumesc pentru gândurile bune. Vă mulțumesc că dați dovadă de putere. Și încă ceva, tot ceea ce au zis și tot ceea ce putem face, sau tot ce facem în aceste zile, arată că Europa și România sunt puternice și că au capacitatea de a ajuta oamenii. Și că în fața unui rău uriaș chiar suntem împreună. Poate asta este cea mai mare realizare a noastră în timpul acestui război. Cu siguranță se va termina, cu siguranță vom învinge în războiul ăsta și pentru o bună perioadă de timp vom fi mai uniți și mai puternici. Cred că ăsta este principalul gând pe care trebuie să-l avem astăzi. La mulți ani tuturor doamnelor, la mulți ani tuturor femeilor care au venit sau au rămas și în Ucraina și celor care în Rusia suferă pentru soții lor sau fiii lor trimiși într-un război dement. Să dea Domnul ca anul viitor, 8 martie, să ne prindă ca pe vremuri, să ne putem bucura unii de alții. România în direct se încheie aici. Eu sunt Cătălin Striblea, spor la treabă. Participă la România în direct de luni până joi, de la ora 13:15 la Europa FM.